Bună ziua, lume! A fost intro? Da, that intro, though. Schimbă-mă, nu. Noi suntem for the win. Ba nu suntem. Taci. Taci? Suntem foarte... Taci? Mi-a răpit pe for the win. Așa, și acesta este primul episod de pe canalul nostru. Pentru că da și pentru că nu. De fapt am mai avut episoade de Taci? la privat. Taci? Erau cu el. Așa. Să începem... Deci numele e Puraj, da? Da, e furaș. Dar nu numele la Sid, mă. Nu, e Puraj. Așa, more options, bonus chest. Nu, bă, nu suntem fraieri cu bonus chest. Nu sunteți Dragoș. Taci? Sid. Ia să vedem Sidul. E puraș. Apropo, pe el îl cheamă Denis, pe mine mă cheamă Hamster. Bă, nu zice numele. Taci? Taci? Mă cheamă Denis, puteți să intrați pe canalul meu, îl pun în descriere. Taci. Și pe a lui. Taci, oricum o să le ștergem. Taci, taci, Ei le ștergem, așa. taci, adică le ștergem, da? Taci, taci. Ce? Așa, da. Denis Zic că pute. vine și mă bate acasă. Ce? Hai mă, dă Cum porta. mă, mi se downloading chestii, loading word, building terrarian, bitch. Și textura mea o aveți în descriere. Vrei și tu textură? N-avem așa ceva. Eu, da, eu N-avem am bani. Bitch, get out the way, bitch. Mie nu place jocul texturi. Dacă se încarcă ca un dacă e să căcat. jocam unul John Legacy care îmi place, e antic. Am un skin de fată pentru că pe 1.8 nu merge skinul. Uite ce skin de fată, mă simt atât de bine. Te-ai YouTube cumva? Nu, bă. Ok. Așa. Deci, stai că spun portul hop pentru lan. Hai, 53505. Bă, vezi că aștept. Gata, pun din nou. 2 puncte, nu? Mhm. 5. 53505. Dacă zici așa de repede. Și programul canalului este în Nu descriere. există, ui. Taci. Așa. Hai, talking inventory, eu merge. Hai că eu mă ocup. Așa, a intrat perfect. Eu o să mă ocup Bă, ești criminatul. fraier de la cu chest, ca Taci. Bă, de ce e la chest de ăla? Nu ești Deci eu Bă, sunt... tu poate ce skin de fată? Știu. Sunt o fată. Normal skin nu e așa. Așa. Deci eu mă ocup cu minatul, să știi. Nu sparge, nu fi. Marș. Marș. Uitați-vă la skin-ul meu șmecher care l-am furat de la un prieten de-al lui Răzvan. Ai un hamster. O să tai chestia asta, nu? Nu. Așa, hai să omorâm. Acum oile ne dau și carne. Dau și carne, bă, Da. bă, ce șmecher. Acum dau și carne. What the fuck, dar ce lag stai că am avut. Bă, Sunt nu- singurul nu care mi-a- n-a mai nu jucat mi-a Minecraft de omorât 2 luni. Hmm? Sunt singurul care n-a mai jucat Minecraft de 2 luni. Da. Da. Dă carne, bă, ce bă, ce urât arată carnea asta, sincer. Știu. Eu mănânc crudă. Textură, eu n-am Om, textură. om, Da. om. Nu mânca crudă. Da. Marș, tai copaci. Ține. Da, dă topor, așa, mersi. Ține, tai copaci și adu lemn, eu mă duc să minez, ok? Bine. Hai că, așa, mă duc să iau 4. Și Că acest mai sunt, poți să mai omor oile. omoarele, dar să vezi să-ți dea, deci câte ai lână? Da, 2, 3 3? și 4 cărniță. Ok, să mai strângi o lână, hai că am găsit gold. Am Să mai 4. strângi o lână și... Am 4 lână, albă. Ok, e bun. Dar de care wood să iau? Acacia, de Nu care? știu de care vrei. Suntem în șmecher. Suntem în savană. Stai, dacă vrei să se, cum se cheamă? Dacă vrei să facă chunk-urile foarte bine, dă F3S. Vezi că o să blochezi un pic. Hai că dau și eu F3S. Ca să nu am lag deloc după aia. Să blochează pe filmare, dar nu-i bai. Deci se blochează Minecraft atunci. Știi, să randează toate chunk-urile. F3S. Please help s-a blocat. S-a blocat doar o secundă, atâta. Știu, păi se blochează și după aia nu mai... Și cum scap de F3S? Că mi-arată o chestie. F3-ul? F3S, mă. Deci cu F3S-ul... Nu știu, lasă să apăs pe F3. Gata. Așa, hai să... Am 7 wood. Nu știu să... Da. Vino catul. Unde vrei? Deci strânge wood. Strânge vreun stack. Da! Hai bă, strânge vreun stack. S-a terminat jumătate de topor și am strâns 9. Bine, păi fă altul, dacă vrei să-ți aduc piatră. Vino că îți dau piatră. Vină tu la mine. Da, mult tu pe oai. Bă, ce mă enervează, trebuie să spar blocuri și apoi aștept o secundă ca să știu. Știu, păi U1 e cam lăgos. Din cauza ta, nu? Bă, squidurile au sounduri acum. Ce sau? Squidurile fac sunete acum, în 1.8. Da, deci în viața reală, caracatele fac sunete.
Da. Da. Mumu. Mumu. Da. Mă pot să mănânc... Denis asta fac. Denis Eghe. Pot să mănânc carnea crudă. No! Da, mi-e foame și nu pot să mai fug. prăjești. Hai. Am o poză cu tine pe care o iubesc. Unde ești? Deci Și cu ce primul să ăștia? copil. Ce să ăștia? Uite, puraș! Dar nu-i omorâ! Da, nu, Să-i dar ce îmbânzim și o să-i ei? mulțim. Vezi că și aia îți dau mâncare dacă vrei. Dacă vrei să-i omori. Omori, dă-i dracu. Cui pasă? Am omorât deja unul. Bă! Deci de acum să știți că Denis e un criminal, deci ați văzut și voi. Nu, glumeam, nu, am murit singur de la fall damage, ca să știi. Pentru că el sare ca nebunul. După ce l-am atacat. Ce om, bă! Da, dar era unul pui, deci nu mare chestie. Denis. Apasă pe tab să vezi ce șmecher se vede acum. Ua, bă. Vezi că avem și andesit și nu știu ce căcat și... Avem piatră nouă, adică. Da, știu. Am Care văzut nu și arată eu. atât de excepțional. Dar mie nu-mi place, mie-mi place Nici piatra mie. normală și cobblestone-ul. Aici, deci e cea mai bestia, frate, cobblestone-ul. Deci era atât de beton, băi! Gata, am mâncat două Hai bucăți bă, eu de de ce carne folosesc textură de 1.7 pe 1.8? pentru că ești prost. Done! Acum o să blocheze iar. Parcur extrem. Tân, tărân, Ai tân, murit, nu? bum. Să Folosesc știți, default-ul. să știi că eu nu filmez. Este foarte posibil ca un episod să filmeze un episod el. Păi da, cam așa o să facem. De ce sunt niște oi lângă Nu mai vreau, mai bine nu întreb, sincer. Mi-a crescut FPS-urile, bitch. Câte FPS ai? Acum 20. Uh, Deci la 100 și ceva mi se... am 60 de FPS-uri. Dar tu nu filmezi. Dacă, deci, mai bine nu te las pe tine să filmezi, că ai FPS-uri mici, că nici măcar când Ei, filmezi. Eu am ceva din FPS-urile tale când nu filmezi. Când filmezi, pardon. Dar câte FPS-uri ai acum? Acum? Da, 3. 4, bă. Dar unde ești că te caut de jumătate de oră? Și am găsit numai purași și Ești oi. prost? Da, răspunsul de asta. Sigur că e. Deci, eu sunt la spawn acolo. Am făcut o gaură. Lol. Uite, am mai mărut vreo 3 oi. Bă, animalule. Criminalul de Trebuie să te omori singur. Am un chest. Uite porci. Ca Hai, tine, bă, Răzvan. Hai, bă, unde ești? Uite, îți văd numele. Nu mă vezi, bă, ce s-a obișnuit cu Optifine-ul. Bă, nu da, nu. Bine, nu mai da, gata. O să mănânc niște mere. Haha. Dar nu, eu am mâncat carne de asta. Ce om! Dar vreau Stai că foame. fac Fortnite story. Dar pe ce ai făcut pe... pe normal sau pe cât? Stai să setezi la... Să fie hard și să-l... să nu Da. mai putem să dă pe... Nu mai putem să dă pe easy sau pe chestii că... Bine, s-a hai, făcut un setează. nou. Am setat. S-a făcut Ah. pe un 8, știi? Stai, Ah. uite, pune la prăjit carnea. Ok. Toată carnea de sus o pui la... Tot sus o pui la prăjit. Și jos nu știu ce pune. Nu pune nimic, că dă-o drecu. Hai, minăm amândoi, da? Da, Ai luat cât lemn ai luat? Pune-l în chest. 14. Mar și minează. Mar și gadu lemn. Ce că aduci și tu un stack. Bine, bă, deja am 7. Cât lemn ai? 14. Bun, duci și Acum- mai adu lemn. What? Așa, perfect. Vorbesc serios, du-te și mai adu lemn. Dar ce-s eu? Tu? Dă-mi un târnăcop de piatră. În ternăcop de piatră să minezi lemn. Dar nu vreau să mindez. Bine, ține, bă. Dar nu cu târnăcop, se numește ex, bă, nebunule. Ești de varză. Na, minează cu ăsta. Bă, lasă-mă să plec. Let me go, let me go. Am o voce de cântar. De cântar, what the fuck. Hai că mă apuc și minez. Ce greu merg. Deci că merge cu shift-ul. What the fuck? De ce n-ai mâncat? Noi doi jucăm pe Quick Pro, deci... Deci nu te întreba nimeni în caz de... Adu și lâna, ai lăsat lâna aici? Nu. Bă, am găsit Raw Rabbit. Pe jos. De la Magie. animalul care l-ai omorât. Ești Da. un animal. Păi pe jos l-am găsit. Animalule, am spus. Poți să faci ceva din piatra asta sau e doar decorativă? Da, poți să faci, da, e numai pentru decorație, adică nu poți să faci unelte sau căcaturi de astea. Dar ieși afară, la lumină. Eu? Da, că nu văd unde e casa. Vezi că vine Fă noaptea. și fă și tu un turn în ceva, să văd unde e casa. Turn, bine. Vezi că vine noaptea.
În engleză, mutton se numește carne de oaie. Da, vină încoa, hai că vine noapte. Bine, bine, bine. Dar fă turnul ăla odată. Ai trecut fix pe lângă. Dar dacă n-ai turn. A, uite-l. Nu-i de ajuns turnul ăsta? Mai Are și o mare. torță pe el. Bă, ești nebun. Hai. Go, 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 marș. Power Rangers. Hai. Ne Nu, închidem aici și minăm. Da. Dar nu... Da. Și că suntem Robert în prima zi de Minecraft. Da, așa se face, bă. Acacia, vrei să arăt șmecher? Ce? Șmecher, ai mai la nemn acum? Ia, uite, am mai pus niște wool. Am niște Ai wool. pune, fă-ți în pat și... A, atunci îți fac și ție, nu? Da, uite, da, nu, mi-am făcut. Uite, fă-ți patul aici. Pune-ți să ok. pui aici. Hai să iau niște lemn. Ia uite ce șmecher arată ușa asta de acacia. Băi, fura lemnul. Ia uite ce șmecher arată ușa de acacia. What the fuck? Știu, s-a făcut uși noi. Șmecher, nu? Bine, dă și tu lemnul. Stai un pic. De ce ai pus două? A, da, Dă, eu am locul, garderobă. Poți să pui. eu am locul cel mai mare. Corect. Unde mai punem o ușă? O ușă o să punem pe crafting, pentru că de ce nu? Bă, dă-mi și mie târnăcopul. Păi, ține 3 piatră. Și dăm și wood. Ok, dar wood n prea avem. Ține să faci bieții. Bieții? Te las? Biți. Bieții. Dar și eu pe ce dorm? Nu dormi. Hai dormim, da chiar că. Fă-ți pat, am spus să faci pat. Păi, am 2 bețe. Adică am 4 bețe momentan. Ține 3 wood. Am mulțumesc. Fă-ți pat. Păi am 2 bețe. Ce nu poți dormi pe bețe, ce? Nu. Trebuie să ai de pază prima zi. Am emoții. Du-te, mă, și dormi. Trebuie să dorm, ok. Du-te la culcare. Bă, ai mai mult? Bă. Avem egal. Bine, hai să mai faci. Bine, hai. Avem, asta da cameră. Nu, deschide Poți ușa. să vin la tine? Închid, stai, distruge ușa asta și să o punem corect. Gata! Bă! Da, dar nu Marș, știu. nu ușa aia! Așa, perfect. Așa, uite, vezi, gata, boss. Dar nu pot să intru. Poți să intru la tine? Da, marș! Dar nu... Vine înapoi, am dat din greșeală. Bă, nu pot să mai dau respawn, gata, mi-am dat respawn. Nu mai pot să mai risc. Bă, deschide Deschide ușa, creștine. Scuze, bă, n-am vrut să te mor. No! Nu vorbesc serios, am vrut să dau numai Bine, cu pumn. Nu, atât obișnuit de pe MCSG. Bine, dăm și mie. A, acum te dai mare ca MCSG, nu? Ăsta e compremiu dacă Hai nu să v-ați dat vedem. seama. Dar nu, e că nu only sleep at night. Mai mori, să mor tu! Hai să facem o magie și putem să dormim acum. Bine, A, uite, am făcut magie, poți dormi. Hai mă, intră și tu în pat. bine. Se vede totul negru. De ce? De ce? Bine, mă duc să mă culc. Stai să pun o tors aici. Da, lumină de noapte. Știi că este bine pentru mine, nu? Ce faci de acum? Ești un gay? Hai, gata. Schină tăi de fată. What the fuck? După ce cât puți. Eu. Holy Bă, fuck, m-am trezit în pământ! Holy fuck! Ce om, bă! pentru mine ai făcut, dar nu ți-ai uitat. Hai să minerim. Bine, ține un pickaxe. Ah, mersi pentru asta de piatră, lampa ăla de lemn. Vai, bă! Și nebun, Hai să dai pe nu- ăla de lemn. GG, bă! Stai, bă, nu pleca fără mine. Ți-ai făcut măcar o sabie? Cine are nevoie de sabia întâlnă cop? Bă, pe cât ai brightness-ul? Ți-am făcut o sabie pe full, normal. Eu l-am pe minim, stai să ne-l dau mai mare. Lol, cum să l-ai pe mine, frate? Cum poți să trăiești așa? L-am pe bright acum. Bine, bă, ți-ai luat mâncare? Nu ți-ai luat nicio mâncare. Cine are nevoie de mâncare? Mi-am murit mai devreme. Bine, ține sabie. Iron, uite, Iron, uite. Ține sabie. Uite, Iron, uite, Iron. Cine e șmecher? Cine a găsit Iron? Cine a găsit 4 Iron câștigă? Am găsit 6 Iron, deci n-am câștigat. Ține torțe, vină încă. Sau dă-te în chirurgenie. Trebuie torțe. Am găsit tot. Marș. Dă-te. Mă duc în partea cealaltă. Bine, fă un întuneric. Nu, am o idee, vină ca. Uite, tu faci pe lângă mine și eu fac, deci tu faci în partea asta, să fii de 2, știi? Ah.
Pune torțele, pentru că tu n-ai bani de torțe. Cine are bani? Te vezi, ăsta e nou bloc andesit, vezi? Da, mă, dar nu Sunt știu. multe blocuri. M-am uitat și eu la snapshot-uri și la de-astea pe net. Bravo. Bă, dă-mi un turnăcop nou. Fă-ți! Eu. Că eu mi-am făcut încă 2. Nu facem cu picăți de iron până... Nu... Stai, noi am dormit. Ce Da. faci? Mă întorc să-mi fac turnăcop. What Uite, the fuck, ce bug. uite, am pus... De ce am skin de fat? Deci... What the fuck, ce bug. Ce? LOL. Când am pus dreapta mouse, nu mai arată team așa cum arăta. Adică în inventory arată numai că când ții F5 nu. Ia vină să-ți arăt. Ia uite, mă vezi cum... mă vezi? Da. Vezi că acum arată team, dar nu îi arată team, nu? Nu. Adică, păi așa se arată team acum. Da. Da. Dar nu-i bug, cred că așa este. Ia uite un pic la mine. Aici la mine arată că fac. La mine e bug înseamnă. La mine Da. arată că fac timp? Da. Ah. Ține mâncare. Am coborât și am urcat de 3 ori până acum. Te vină și minezi. Ce am spart ăsta. Păi, în primul rând, nu am... Stai bă să mă aștept mai bine pe scaun. Îmi tare curul. Vrei să mă duc după lemn? Tu te ieși adu lemn. De ce nu știu de el? Păi dacă... Eu ce ți-am spus. Să pun niște andesit și niște Ia cale. stai bă, de ce minezi eu aici? Mă duc afară și minezi. What the fuck. For fuck's sake. De ce? Ai pus iron la prăjit? Nu. Ești prost. Pune iron la prăjit. A pune tu la prăjit. Am spus ceva. Na, uite, am pus un iron la prăjit, fericit. Ce tot faci acolo? What the fuck? Ce tot faci acolo? Bă, Nimic. what the fuck? S-a auzit pe filmare, bă. Ce se aude asta? S-a auzit... Așa fac eu. Știu că ești gay. Ia uite bă, ne decorăm camera. Ia uite. Nu știu, mă duc după lemn. Nu. Bine marș. Sper să mori. Păi asta să-și fac. Ce Uite. faci, frate? Vorbesc serios, dă-te pe mod dacă faci căcaturi de astea. Păi ia veni cineva la mine în cameră și face zgomot. Păi nu poți să dai pe mut? A, da, pot să dau pe mut, am uitat. Da, ce bombă. Denis Pute, să știi. Deci Denis Pute, să știți asta mereu. Denis e... Seamăn foarte bine cu Răzvan și de asta. Ce vrei? Seamăn foarte bine cu Răzvan. Cheamă hamster. Hamster sau cum vrei tu. Ia! Ia uite ce am decorat pe aici camera, bă, ești nebun. Bă, ești nebun, bă. Cu andesit, nu? Da. Hai că am 12 udiși, e bine? Nu. Pentru 5... Bă, am rămas... Nu pot să mai fac, trebuie să omor un iepuraș. Ți-am spus iei mâncarea. Iepuraș. Ai mâncare la tine! Nu mă iepurași, Ia bieții uite, am rabbit hide. repurași. Știu, păi de la dacă pui 4 în crafting sau 2, nu știu. Da, îți dă de asta Ia leather. stai un pic, care sunt coordonatele de aici? Vezi că s-au schimbat chestiile alea, minus 2, 1, 2. Adică... 69, stratul 69, băi, ești nebun. Bă, cine face cover pentru videoclipul ăsta? Bă, asta nu se vorbește în video. Ai văzut vreo mină pe aici? Da, e o mină pe aici, unde sunt eu? Văd ce văd eu, sunt niște... What Iepurași. the fuck, erau două oi, una... What the fuck? Două oi, una neagră și una albă și credeam că e o vacă. Era una între alta. De ce vorbești așa urât despre mama ta? Așa, să știți că Denis e orfan. Nu e adevărat, nu Deci ascultați. nu știu, Era bătut de când era mic deci și nu mai știi ce să mai zic. La suprafață, nu știu de ce. Bă, ce șmecher ai făcut? Gata. Ce sunt pătratele astea din casă? Păi alea sunt, andesit. Da, Da, i-am andesit. Parcă n-am mai auzit în viață. E andesit de la, cum se cheamă? Șmecher, de la șmecher, nu? Nu, cum faci ăsta? Din stone faci stone bricks. Ah, Am găsit sugarcane. perfect, adu la casă aici. Avem aici
o de asta. Da, stai un pic, eu am mai găsit și pumpkin Băi, aud un bâzlit în casca mea din cauza ta. din vina ta. Da, da. Bă, nu copyright. Suntem lângă Redwood. Ce chiar. Iubesc lemnul de Redwood. Frate, dar vreau să găsesc cu mine, what the fuck. Iepurașii, Black Spike. le dai tame la iepuraș. Ce? Așa, le dai tame la iepuraș cu morcovi? Da. Ah. Găsesc Hai să găsim morcovi, dar să găsesc în foarte... Găsești și o mină. Da, găsești mine asta la villager. Hai să căutăm villager. Uite un iepuraș, o să-l omor. Mă las iepurașii. Poți să-l faci pe a tău. Ah. Poți să fie a tău. Este o mamă și un copil aici lângă altul. Doi Dracu. O să-i omor. Doi Așa, Dracu. nu mi-a dat nimica. Nu mi-a dat nimica. Uite acum iepurașul ăsta în ochii mei, parcă e Ce e asta? Granit. Granita. Da, Bă, ia- granita. Bă, Ce? nimic. Bă, vrei să duc o acasă? Nouă. O să faci ceva din Câte nou? o ai? 2. Două? Da. Ah! Nu te-ai prins? Acum. Era ceva gen prin Minecraft și că câte o ai? 5 momentan. Băi, înseamnă că ceva nu e în regulă cu tine. Du-te la un doctor. Am găsit porcușori! Bă! Să-i păstrăm? Dă-i t-shirt-ul, mă. Ce să păstrăm porci? Porci de mâncat! Dai, mănânc vii. Ce? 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 Uite, am adus 5... Iepulași! Nu, găini. Nu, am găsit iepulași. Am găsit Trei. 5, am găsit 5 raw chicken. Bine, bravo. 6 7 Și 8 câte o ai? 2 Stați un pic să 10. dă settings. Deci ai 10 ouă. Nu, 10 raw chicken și 2 ouă. Ok. 11 raw chicken. 12. Am 12 raw chicken. chicken. 200 că nu ne trebuie. Na. Băi, dă-mi și mie coordonatele de acasă. Fast. Le-am scris în chat. Dar crezi că folosesc F3? Zi-mi, pur și Le-am simplu. scris în chat. Nu știu să mă duc după cum știu eu, nu am chef să mă uit în chat. Ce om. Ce cât ai și mie coordonatele? Vezi că le-ai în chat. Coordonate. Cui trebuie coordonate? Parcă Dar ți le-am suntem cerut. bărbați, ce ne uităm noi acum. What the fuck? Nu prea are sens ce ai spus. Știu. Se generează noi chunk-uri și am o grămadă de lag. Pentru dacă ai calculator de carton, nu e vina mea. F3, Doi- tu care ai 60 de FPS-uri în Dar timp tu ce nu câte filmezi. ai? Uite, vezi că mi-au net mai șmecher mâine. Adică nu mâine, mi-au, nu știu, peste poate o lună. Oh, fuck, de ce mă enervează? Am Bine, o deci mină care mare. coordonatele? 211, perfect. Adică trebuie să merg prin Bine, mă, data partea... viitoare filmezi tu să vedem cine are mai mult lag. Am găsit un creeper, yay! Creeper! Raw chicken nu-ți dădea poison? Nu-ți dădea hunger. Îți dă și, păi da, îți dă și uneori îți dă hunger. Mi-a dat hunger fix acum. Uite casa. Oi, ești nebun. Ce magie. Noi cu siguranță nu, cu siguranță nu filmăm pe Skype. Ce? Nimic. Nu, Bine, să hai, filmăm unde pe pun Skype. ouăle? Unde Deci- pun ouăle? Un chest, dar câte ouă ai? 2. Doar? Da. Ok. Și raw chicken îl pun în furnace, nu? No. Ok, bine, nu-l pun în Ți să se furnace. strice, bă, dar chiar că ar fi șmecher să se poate strica mâncarea. Nu, n-ar fi. Adică na, ar fi mai Ai merge realist. o dată pe zi după mâncare. Noi aici stăm o lună cu mâncarea asta. Mai mult de o lună. O lună în ziua, în normal, știi? Mhm. Dacă găsiți iron. Găsiți, da. Hai, dar Cine? cât filmezi, frate, cu frapul ăsta? Lol. Cât am filmat oare? Ia stai să mă uit. Mă, poate n-ai mai filmat. Nu, filmez. Habar n-am cât să filmez, dar da. Dacă te-ai frap full, Da. Filmez la infinit. l-ai cumpărat, nu? Da. Aha. Să știți că Răzvan a cumpărat fraps full. Da! am cumpărat... Vezi că ne duce la închisoare dacă zici că nu. Da. Am cumpărat fraps cracked. Da. Bă, hai, să terminăm și serios. noi episodul acum. Nu, mai stăm un pic. Cred că sunt vreo 20 de minute. Da! Sau hai să fie mai mult, na, că e primul episod, na. Da, cel mai frumos episod. Care sunt toate. Copii, am găsit am întors unde eram, ok. Am găsit puțin iron, am găsit... unde era iron? Wood. Nu s-a obișnuit, am găsit nou iron, nu s-a obișnuit cu Wood. textura asta de Wood. rock.
Wood. Ce e? Zombie! Zombie apocalips. Ia. Wood. Sunt foarte bun la PvP pentru că Wood. da. Wood. Wood. Bă, mă bate zombiul. Și să ești prost. Ce foarte bun la PvP, bă, mă bate zombiul. Bă, să faci noapte. Vine în casă atunci. Eu minez coal. Că am rămas fără. Să vin acasă. Nu, să dormi Dar am afară. găsit o mină șmecheră. Stai că minez, lasă-mă. Dorm afară, dar nu dormi, nu mai dormi. Nu, ce- eu să dorm. Sunt un om în regulă, ci oamenii dorm. Bă, Răzvan, oamenii dorm? Nu, doar închid ochii și se relaxează. Asta fac și eu acum. În timp ce joc Minecraft, de asta sunt așa de prost la Minecraft. Ești prost mereu. Asta nu trebuia să râd, nu? Ba da, trebuie să râzi la orice glumă de-a mea proastă. Adică recunoști că toate glumele tale sunt proste. Nu sunt toate. Taci. Așa. Bine, m-am pus în pat. Hai că te aștept, Răzvan. Da, mă aștepți. Marș și minează că nu vin toată seara. Stau la muncă toată seara. Da, stai la bou cu băieții, mă. Da, stau la o bere. La o bere cu torța. Și cu... Târnăcopul. Mariuț. Da, și cu târnăcopul și cu un creeper. Creeper? Ce? Mi-a făcut un bucket. Yay! O să fur din coal pe care nu l-am furat și o să-mi fac... Să fur din coalul pe care nu l-am furat. Denis 2014. O să iau 2 coal și o să-mi fac niște torțe, că mă pun la minat. Păi marș. Cine te oprește? Tu. Bine. Voința mea. Voința ta. Din dreapta ta. Cred că trebuie să-mi țin sabia. Ambulanța sau ce dracu mai era aia, nu-mi pasă. Păi trebuie să-mi iași niște mâncare la mine. O să iau toată mâncarea și tu nu o să mai să mănânci nimic, o să rămâi. Eu am omorât pe drum și acum mai îmi prăjesc mâncarea. Aici ți-ai făcut acum și furnace și toate alea? Da. Adică ți-ai luat tu de la tine, ți-ai furat tu de la mine, nu? Bă, și ce Bă, fac? frate, dar, bă, stai bă, când închid geamul. Ia stai. Știi ce fac eu? Eu o să spar toate astea de sus ca să pot să merg mai ușor. Uite, o să spar toate astea de sus ca să nu te mai oprești în ele, Ce știi? vrei? Știi atunci când faci strip mining? Nu. Sunt chiar. Atunci când mine... Atunci când faci strip mining, nu sunt chiar. Ei, și dai de treapta. Eu minez treptele alea că mă enervează și nu pot să merg într-una și tot mă opresc în ele și merg mai încet. Bine, bravo. Mulțumesc. Hai să minezi căul și chestiile. Toate îmi trebuie. Astăzi pe canal vom pune episodul ăsta și un episod cu eu, care nu sunt deloc bun la CSGO și vă arăt cât de Da, prost să joc CSGO. Dar tot rămânem în confu. Și atunci, în același timp, o să fac și eu let's play-ul meu, ca o să avem fiecare câte let's play Minecraft și let's play ăsta multiplayer. Adică v-ați prins voi. Va nu. Taci. Eu nu m-am prins momentan. Bine, bravo. Meriți bătut. Ca tine. Și cam atât a fost de acest episod. Nu, trebuie Taci. să punem întrebarea zilei, mă. Taci cu întrebarea zilei. Trebuie să punem Așa, întrebarea nu uitați de like, subscribe. Nu punem întrebarea Noi zilei, am mă. fost Stai, what the fuck. Noi am fost for the win. Și da. Eu am fost Denis și el a fost hamster și... Taci. Stai, sunt o fată. F1. Și da, ne vedem data viitoare, pa!